șmecher. Două. Faza dificilă va fi cu urcatul. Nu știu cum o să ajung la înapoi. Da, ne descurcăm. Perfect. Noi ne facem portalul din Nether. Chiar acum. Însă vreau să caut niște diamant. Doamne! Ce tare m-am speriat! Evident m-am pot urca din cauza asta aici. Forță! Ce bine! Aur! Tot aur. Pare interesant. Poate să luăm aur, câteva chis. Poate nu știu de ce iau aurul. Nu cred că îmi trebuie. Avem un stack de iron. Diamond pe aici cumva. Să mai pun uite-am cobblestone. Nu cred că este niciun diamant pe aici. Așa că mai bine face să plecăm. Ca să nu intrăm în alte necazuri. Unde venim? Poate să urcăm pe aici. Da, pe aici. Mai trebuie blocul, las că ne vedem în sus. Ce am ajuns sus. Dar iarăși nu găsesc asta. Bă, cum să-mi pierd așa de ușor ca să... Astea aur am mai puțin, am mai pus sub mie, oricum nu e folositor. Să vreau să văd zombie, s-a dus să rămură momentan, nu prea s-a dus din ea. Nu am pus la vădătul, că dacă o să arăt urât. Aici nu am pus să găsesc ca să facem enchantment table. Uite. Avem aici sugar. Nu avem piele. Serios, las că mă rog, că și le vedem. Uitați, făcuța. Te rog, dă-mi piele. Cum? Nu mi-a dat piele. Pas că nu este unul acolo, ne vedem după ce umăr. Mi-a dat asta piele, chiar două bucăți. Și ara pe ultimul nostru timp să facem enchantment table, tocmai găsim casa. A, uite ea. Așa. Ne trebuie doar asta le punem, astea le punem diamantele. Craftăm cartea și enchantment table din episodul 2. Ce să mai spunem? Ce frumos! Hai să ne punem chiar că și un enchant. Pe termen de acolo, dacă tot avem lapis. Da, doar level 4. Cred că asta dă eficiență una brică, nu domnule. Nu am brică. Parcă e mai folositor.
Ce bucurie! Ce bucurie! Enchantment Table din episodul 2. În următorul episod deja vă spun ce să facem. Cred că știți. Știți cum face? Știți cum să... Portal în net. Serios, să-ți dai parcurs. Nici asta nu pot să fac. Bă, da, cum să nu pot cu spatele? Nu, iară cu spatele. A sărit prea tare. Asta poate să facem de 3 blocuri. Cum să nu? Dar încă o dată. Cum să nu? Și încă o dată. Cum să nu? Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut și să dați și un subscribe canalului. Pa!